Astăzi am plăcerea de a vă recomanda o carte de psihologie foarte interesantă, cum să-ți gestionezi emoțiile copleșitoare și să-ți recapeți autocontrolul. Este mai mult decât o simplă carte, este chiar un ghid practic de terapie comportamentală dialectică și cartea prezintă mai multe puncte forte. În primul rând, ea este structurată pe aproximativ 4 piloni. Primul pilon are în vedere toleranța la suferință. Și aici sunt prezentate diverse metode foarte practice prin care putem crește toleranța la suferință și putem astfel să ne adaptăm mai bine. Un al doilea pilon are în vedere trăirea conștientă, prezența conștientă. De cele mai multe ori, în momentul în care suntem copleșiți de griji, fie este vorba despre un gând din trecut, o problemă nerezolvată care revine în prezent, fie este vorba despre anumite griji în legătură cu viitorul. Această modalitățile de prezență conștientă ce apar în această carte ne ajută practic să ne centrăm foarte mult în prezent și astfel o grămadă de astfel de gânduri destul de deranjante care provoacă anxietate să nu se mai manifeste. Un al treilea pilon are în vedere aptitudinile de gestionare a emoțiilor și nu sunt doar tehnici prezentate. Este, mai întâi sunt explicate emoțiile, se explică cum funcționează acestea, după care se intră ușor în partea de fenomenologie și în partea de tehnică efectivă prin care putem gestiona aceste emoții. Iar cel de-al patrulea punct prezintă eficiența interpersonală și diverse strategii în acest sens. Un alt lucru foarte interesant despre carte este faptul că înăuntru putem observa chiar zone unde putem completa exercițiile prezentate în carte. Putem, practic este un adevărat jurnal, deci este foarte, foarte practic și nu este neapărat nevoie să fii psiholog pentru a o înțelege. Cartea merge foarte gradat, de la tehnici foarte accesibile până la tehnici mai complexe ce necesită puțină perseverență și puțină muncă, dar tehnici mai complexe care de asemenea au și un potențial rezultat mai puternic. Sunt Vlad Nicodim, psiholog, și vă urez lectură plăcută!